Un nou succes pentru Comisia de Sănătate din Consiliul Județean Brașov, exclusiv în interesul copiilor din orfelinate. Cu 21 de voturi pentru a fost aprobat proiectul de hotărâre privind funcționarea Direcției pentru Protecția Copilului, cu amendamentele propuse în urmă cu 2 săptămâni. Scopul demersului este acela de a optimiza managementul în domeniul protecției sociale. Problemele grave de la Direcția pentru Protecția Copilului, dar și din centre de plasament din Brașov, care i-au determinat pe procurori chiar să deschidă 2 dosare penale, au fost și rămân în atenția Comisiei pentru Sănătate din Executiv. Consilierul județean Andy Cadaș a propus mai multe amendamente la proiectul de hotărâre privind funcționarea DAGSPC, proiect aprobat în ședința extraordinară de plen a Consiliului Județean cu 21 de voturi pentru. Este o contribuție pe care o avem și din partea Comisiei de Sănătate. Noi, în ceea ce ne privește ca și executiv, suntem permanent preocupați de a crea condiții cât mai bune în cadrul acestor centre de plasament. Orice sprijin este binevenit și vom face în așa fel încât să îmbunătățim toate aceste condiții din centrele de plasament. Consilierii județeni spun că toate demersurile sunt făcute doar în interesul beneficiarilor, dar se impune totodată și reformarea sistemului prin optimizarea managementului. Știm că sunt persoane cu probleme și persoanele astea nu trebuie abandonate, ci îngrijite, asistate. Pe de altă parte, în ce privește instituția care se ocupă, de la an la an și noi ca oameni trebuie să ne schimbăm și cred că cei care conduc această instituție, atât în executiv cât și în Consiliul Director, trebuie să înțeleagă că trebuie sistemul reformat. Toate demersurile și toate inițiativele consilierilor județeni din Consiliul Județean Brașov sunt făcute doar în interesul copiilor din orfelinate. Optimizarea managementului? Pentru a avea un trai mult mai bun și pentru optimizarea managementului. Și toate demersurile noastre vor continua pentru toate căile legale posibile. După votarea proiectului cu amendamente, organigrama modificată va fi trimisă potrivit procedurii spre avizare către Agenția Națională a Funcționarului Public.